Salut! O să încep să vă spun o poveste în care un personaj caută peste mări și meleaguri un tărâm, o locație unde se poate distra, unde se poate simți bine, o locație unde poate fi el. După multe zile pe mare și după multe zile anevoioase și de furtună, în sfârșit, acest personaj pe nume Chelu găsește pământ. Fericit că a ajuns la pământ în sfârșit și că nu mai simte valurile sub picioare, acesta este grăbit să meargă către țărm, astfel încât să-și poată pune picioarele pe un pământ stabil. Foarte confuz de locul unde este, merge încet către stradă și acesta vede mașini parcate, case, însă nu vede pe nimeni, nu vede oameni, doar verdeață, case și mașini. Bineînțeles, acesta se duce să încerce să deschide cel puțin un vehicul, însă bineînțeles că sunt închise și primul gând care vine în minte este să fură o bicicletă. Acesta ia bicicleta și începe să meargă pe stradă până când va da de cineva și la un moment dat va ajunge în oraș. Odată ajuns în oraș, Chelu aruncă o privire la clădirile înalte și se întreabă: oare aici se pot face bani? Oare aici îmi pot crea o viață? Oare aici mă voi distra? Mă voi simți bine? Și acesta dă de un bar cu o terasă, își parchează bicicleta, se îndreaptă către bar. Bineînțeles, neavând foarte mulți bani la el, neavând foarte multe chestii la el, practic începând de la zero, cu absolut nimic, acesta se gândește: oare va fi ok? Oare voi putea să iau de la capăt aici? Îndreptându-se către bar, acesta se uită pe meniu și se gândește: ce pot să-mi aleg aici? Și bineînțeles, se duce către o bere, fiind printre cele mai ieftine, caută o masă să stea jos în timp ce ia o gură din berea rece și se gândește, oare cum să fac eu bani? Acesta, neavând prea multă stare, se îndreaptă către ieșirea barului, îndreptându-se către o anumită clădire, întrebându-se oare ce este aici. Acesta se îndreaptă către bordel și, având în vedere vremea de afară, se gândește: oare chiar este bordel? Se îndreaptă către recepție, îl întreabă pe recepționist ce este aici. Acesta este un bordel, domnule. Aici vii pentru curve, practic. Acesta curios, Chelu curios să vadă dacă chiar este adevărat, se îndreaptă către prima cameră care este în zare. Și ce vede aici, sigur îi întrece orice fel de imaginație. Acesta rămânând mirat, dar în același timp fără bani în buzunar de a se putea bucura de ceva anume, se îndreaptă către ieșire, se gândește: oare voi avea vreodată atâția bani încât să pot veni aici? Nervându-se pe situația sa economică actuală, acesta se suie pe bicicleta sa furată, se îndreaptă către prima clădire înaltă care a văzut-o pe drum. Acesta vrea să o studieze mai aproape și observă că această clădire se numește Czech Bank. Având în vedere că numele este foarte obvious, acesta se gândește: oare de aici să încep eu averea pe la familie? Având în vedere ce clădire mare și luxoasă este și împrejmuită de o stradă cu paci și numai lucruri frumoase și luxoase, practic o parte bogată a orașului, Chelu se îndreaptă către bancă, către intrarea în bancă. Acesta intră și studiază în jurul lui chestiile pe care le-ar putea fura sau
orice l-ar putea ajuta să facă niște bănuți. Acesta găsește seiful, însă bineînțeles că marea problemă care o are este că este singur și cel mai probabil nu va putea face față singur. Acesta, ieșind afară, își dă seama că trebuie să cheme un prieten și având în vedere că tocmai ce cunoscuse un prieten începător ca el, stă și discută cu el și îl întreabă: frate, ce zici? Merită să facem aici un rop? Merită să luăm niște bănuți de aici? Crezi că se merită? Pompierul răspunzându-i înapoi că se pot face o grămadă de bani din această bancă, zice că este de acord. Zice că îl va ajuta. Însă este frică să nu fie prins. Chelul, încercând să-l convingă că nu va lăsa așa ceva să se întâmple, se pornesc la drum, intră în bancă și încep să spargă seiful. Odată seiful spart, prima dată coboară chelul, încercând să-și dea seama de fapt cum se poate sparge al doilea seif, având în vedere că este cu cifru. Acesta sparge până la urmă cifrul, pompierul coborând și el, însă pompierul se gândește: aici nu trebuie să lăsăm nicio urmă, că noi am fost aici, nicio amprentă, nici nimic. Așa că chelul împreună cu pompierul plasează o bombă și dă foc la tot ce înseamnă cifru și amprentele lor. Pompierul, fugind deja cu un sac de bani, este în rândul lui Chelu să ia un sac de bani, fiecare avându-și partea. Aceștia, văzându-se cu banii, se gândesc: frate, nu putem să ieșim pe unde a venit, așa că o să o luăm prin canalizare. Aceștia nu și-au dat seama însă că poliția deja era pe drum. O patrulă, două, trei patrule de poliție făcându-și apariția în fața băncii, aceștia gata de scandal și gata să-i prindă pe făptași. Se dau jos organizat, intră frumos în bancă și de aici începe urmărirea. Chelu și cu pompierul deja par amețiți de treabă și se uită înapoi și se gândesc: băi, ăștia după noi, băi, vin curcanii, băi. Chelu începe să tragă, pompierul speriat începe și el să tragă, fugind de polițiști, apărând după colț. Aceștia își dau seama: nu cred că a fost o idee prea bună, spunând pompierul. Chelu întreabă: de ce? Ia și trage, frate, ia și trage, nu-i lăsa să trăiască. Pompierul zbierând: nu, cred că n-a fost o idee bună, de fapt, să o luăm prin canale. Chelu, trăgând și transpirând de la atâta fugă, întreabă: de ce? De ce credeți treaba asta? Pompierul răspunzându-i: păi mă, frate, nu vezi? Aici este un labirint. Cum o să ne dăm seama unde e ieșirea? Chelu, hotărât, răspunzându-i: vină după mine, frate, dar în același timp trage în gaburi. Aceștia, trecând în gaburi, ne lăsându-i să se apropie prea mult de ei, se îndreaptă către ieșire. Pompierul, deja frământat de frică și înghețând practic la vederea polițiștilor, îi pierde urma lui Chelu, însă recuperează încet la pas parat. Chelu, foarte hotărât să scape cu banii, acesta nu iartă niciun glonte și trage în fiecare polițist care îl vede. Chelu este hotărât: eu de aici plec cu bani. Mintea lui Chelu sunt numai bani, mintea lui Chelu sunt numai cum poate să plece cu mâna plină și buzunarele dortocheate de bani. Chelu, știind unde este ieșirea, descifrând acest labirint uriaș, își dă seama: frate, uite aici este ieșirea, vină după mine. Pompierul, deja obosit, acesta mai trage câteva gloanțe în polițiști, însă este terifiat de ce s-ar putea întâmpla dacă va fi prins. Chelu reușește să scape și fuge, însă Chelu, uitând de faptul că pompierul a rămas în urmă, nu și-a dat seama că pompierul de fapt a fost prins, pus la pământ și arestat de polițiști. Chelu, ajungând sus în capul dealului, și-a dat seama: gata, am rămas singur, trebuie să fug de aici. Luând prima mașină care a găsit-o în cale, acesta a luat-o la ganul
și a început să fugă către primul vehicul zburător care îl va găsi în cal. Acesta, îndreptându-se către aeroportul din San Fierro, vede un elicopter în capul pistei, se gândește acolo trebuie să mă duc, cu el voi scăpa cu acești bani. Acesta a ajuns la elicopter, deja se gândește, băi, dar cum să conduc eu dita mai namila? Însă îmi trebuie banii. Acesta s-a urcat în elicopter, iar începând să piloteze elicopterul, parcă venea ca o mânușă, se gândea, frate, fac pentru prima oară treaba asta și chiar îmi iese. Pilotând către următoarea pistă de aterizare, acesta se gândește, poate chiar voi scăpa cu acești bani? Chiar sunt pe cale? Sunt pe cale să devin bogat pe la familie? Acesta, puțin înghețat de frică, însă păstrându-și cumpătul, vede vaporul care îl va scăpa de toate necazurile și vede vaporul care practic îl va lăsa cu toți banii în mână. Însă Chelu are o singură problemă, având în vedere că nivelul de adrenalină din sânge i-a scăzut, va avea o problemă. Această problemă nu se întâlnește doar la Chelu, se întâlnește la oricine care conduce sau merge cu ceva pentru prima oară, și anume parcarea sau aterizarea. Acesta, având probleme cu aterizarea, încearcă să-și păstreze calmul și zice, frate, eu trebuie să iau ușor. Acesta aterizează încet pe navă, se gândește, haide, și gata. Banii i-au rămas, acesta scăpând de poliție. Întors în oraș cu banii, bucurându-se de primii bani furați la o terasă, bând o bere, acesta vede trecând pe stradă o femeie frumoasă, o fată cum el nu mai văzuse niciodată. Acesta se gândește, am început cu dreptul pe la familie. Oare voi continua așa? Voi reuși oare să o cunosc? Dacă mă place, dacă nu mă place, dar dacă crede că surât, dacă nu mă place, gândește Chelu. Vrei să pierzi sau vrei să riști? Iar acesta a zis clar, nu merg pe risc. Ice-Leaks, văzându-l clar pe Chelu de când intrase și îndreptându-se către ea, se intimidează. Chelu spune, bună, eu sunt Chelu, având în vedere vremea asta frumoasă, vrei să te bucuri de o bere rece cu mine? Ice-Leaks, deja cu roșață în obraj, îi răspunde, sincer da, chiar aș bea o bere. Chelu, încurajat de răspunsul fetei, îi răspunde, atunci lasă-mă te rog să ți-o cumpăr eu. Așa a început conversația celor doi, însă continuarea nu o veți afla acum. Vă asigur că finalul este ca la orice poveste. Și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.